Te răsfoiesc Scriptura iarăși și te văd plecat în lume, Doamne, omului să-i fii tovarăș. Te zăresc desprins din viacuri, dominind o veșnicie, când pe-o munte, când în ruguri, când alături de Ilie. Și cu cât privesc mai bine strălucirea ta divină, cu atât ochii mi-s mai limpezi și privirea mai senină. Patriarhii și profeții au căutat o viață întreagă să-ți pătrundă înțelepciunea și iubirea să înțeleagă. Însă au privit doar umbra zilelor ce aveau să vie, pentru noi păstrata Domnul din vecii al Lui iubire. În întreaga îndurare, în adâncul ei nespus, Tatăl ne-a trimis în lume mântuirea prin Iisus. Noapte sfântă, doarme lumea în tăcere, în uitare sus pe voltă mii de stele se aprind în scăpărare și deodată un roi de îngeri se coboară, cântă în cor, ni se aduce vestea bună, s-a născut Mântuitor. Și privirea ne măsoară cerul întreg în strălucire, cântă îngerii într-una, glorie Lui în veci mărire. Și încet, pornind pe drumul ce ne duce în Betleem, stăm uimiți, acolo miesle, doar un prunc abia vedem. Însă vestea bună sună în mii de graiuri pe pământ. S-a născut Mântuitorul, El Iisus, măreț și sfânt. Umiliți ca și păstorii lângă ieslea ta venim. Pentru pruncul mântuirii, Doamne Tată, îți mulțumim. Pentru marea ta iubire, pentru harul tău nespus, pentru că ai trimis în lume Fiul tău iubit, Iisus. Ne-ntoarcem iar la tine și cu întreaga necăință îți aducem azi din suflet ție în veci recunoștință. Ai plecat apoi în lume, Dumnezeu și om erai, de iubirea ta cea mare și de mila ta spuneai. Te-am văzut pe atâtea drumuri și Iordanul te-a privit, când din cer Jehova Tatăl despre tine a grăit. Au fost clipele supreme când o lume a înțeles că Iisus răscumpărare pentru noi a fost trimis. Și-ți privim făptura, Doamne, colindând pământul întreg, unii-ți cântă osanale, alții nici nu te înțeleg. Că ai venit pe drumul nostru, că de lepră ne-ai salvat, ne-ai găsit răniți pe cale și de noi te-ai îndurat. Că am fost orbi și ai dat lumină tuturor cât ți-au cerut, că ne-ai alinat durerea cât în ființă am avut, că ai scos demon tu, Iisuse, că și moartea ai biruit, că ne-ai spus de fericirea ce nu piere niciodată, să primești recunoștință, mulțumirea noastră toată. Te-am văzut în Ghețimani, stând în rugă pentru noi, cum au curs sudor și lacrimi revărsate în duhoi. În grădina neuitată, cupa amară ai sorbit și ai rămas la ta iubire, neclintit, nebiruit. Pentru nopțile de rugă, pentru întregul lor amar, pentru lacrimile tale, pentru plânsul fără hotar, pentru ființa ta strivită de întregul nostru păcat, că ai purtat a noastră vină, tu, Iisus, nevinovat. Pentru că ai băut paharul suferinței nesfârșite, pentru a tale mâini întinse și în rugi nebiruite. Pentru ruga ta fierbinte, stinsă în glas de suferință, azi primește-a noastre inimi albe flori recunoștință. Amin.